Nu știu, dacă deja ai câte înțelegere cu birocrații, mulți sau mari guvernul. Dar vedem, mai așteptăm. Poate... Păi noi nu vrem. Noi nu vrem asta. Să încheșim toată țara la protest. Toată țara la protest. Noi am luptat atâția ani de zile pentru ce? 5 ani de zile noi am protestat cu călduri, mai tare mult a suferit, cum a din cauza al doctor că l-a fost trei ani de zile și nu a făcut nimic. Și acum ies cu zile. Mai a stat un cum ar fi timp de 4 luni de zile. Cum ar fi Plahatnicu a fugit, Șor a fugit, a rămas puișorii și puișorii nu știu unde se ascund acum ce e și ce de făcut. Trebuie de dat acces, toți afară dat, toți afară dat. Noi azi am spus foarte clar că pe justiție nu facem compromis. Și așa au fost multe lucruri de compromis și așa noi n-am valorificat declarația. Ceea ce s-a întâmplat cu asumarea de răspundere trebuia să facem în iunie-iulie, când era tot cop și era să prindă atunci mai bine, dar mai bine târziu decât deloc. Am făcut acest lucru cu justiția, nu putem să ne jucăm. Noi am spus asta foarte clar lui Dodon. Tu spui că nu vrei să fii Plahotniuc numărul 2. Demonstrează. Demonstrează. Vine și votează legea. Noi am spus, vrei că noi asumarea să fie anulată, votează în două lecturi, noaptea e lungă. Facem acest lucru, ok, nu facem, înseamnă că într-adevăr voi vrea să preluați schemele. Noi nu vrem, noi nu vrem anticipate. Noi înțelegem că lumea obosită de anticipate. Lasă-i, eu nu știu, dar cine dă jos guvernul, cine aduce haosul, să-și asume toate consecințele. Să-și asume toate consecințele. Doamna, cu părere de rău, avem 26 de mandat. Mai Sandu merge pe cale dreaptă. Guvernul acum merge pe reformarea justiției. Nu-i justiție, nu-i nimic. Nu-i stat de drept degeaba. N-a să fie nici pensiile, nici salariile, nimic n-a să fie. Nimic. Investițiile o să fie blocate, dar suferă oamenii. Nu-i justiție, lumea o să plece. Oamenii trebuie să gândească în obătate. Lasă toată țara să vadă cine e responsabil și cine nu vrea ordine. Cine nu vrea reforma justiției. Păi dați să facem o adunare. Luăm timp, poate nu trebuie să iasă. O să ne gândim la adunare, dar iarăși. Adunare trebuie să aibă finalitatea. Cu ce facem, cum facem, o să ne gândim. Important să ne susțineți, important să spuneți la toată lumea. Ei au deja 4 televiziuni, plus televiziunile lui Plahotniuc. Spuneți la toată lumea cum stau lucrurile în realitate. Care este adevărul? Adevărul este că blocul acum vrea reformarea justiției, dar cineva torpedează și blochează cu orice preț acest lucru. Să vede... Dodon face, Dodon. Dodon știe mișcării. Da, Dodon. Nu, Dodon, dumneavoastră știți foarte bine că el e fricot și n-a să iasă. Noi am fost constructivi azi cu Dențu. Noi i-am propus soluții. Da. O părere de la popor. Dați-mi. Domnule Popor. Popor? A venit momentul critic. Nu mai putem să mai răbdăm. A fost sub un jug. Nu mai trebuie să devenim la al doilea jug. Patria noastră e în primejdie. Trebuie să ieșim umăr la umăr, pas la pas, să ne unim de la tineri până la bătrâni. Dar eu mă uit și mă bucur că aici majoritatea în vârstă. Eu rog tineretul, viitorul vostru. Asta e mare problemă. Dar și vă gândiți. Voi trebuie să rămâneți aici și moșiniți. Apelul meu e, când a trebuit a fi un apel de dumneavoastră, să ieșim toți, Marea Adunare Națională, pentru 1800 popor, pentru 1800 popor, domnul Dodon. Nu i-am dat voie să ne vândă și să ne cumpere. Roșilor! Nu-i vorba de tancuri. Nu-i vorba de tancuri. E vorba de tălhărie. Asta. Nu vorbim noi de tancuri, amor. Că s-a vândut din Bahamă, de la Moscova, de pe tot locul. Corect. E vremea de pus
la muncă de cuțit. Sănătate, voință bună și mulți ani lui doamna Maia Sandu. Da, domnule, Bravo, și da. Săraca 4 luni zile a fost la conducere și ei spun că ei... Dea-mă lui place! Și ei găsesc nouă de papuri că ei n-au făcut nimic în 4 luni. Dar de ce cauză a fost așa? De ce cauză fugim la Catiu? De ce cauză e dușor? De ce cauză... Îți mai aristat voi doi dragi? Și la ăștia pui care au rămas, ăștia... Domnule, îți puțin aristat! Îți puțin aristat! Da, fiți de acord! Unica unde noi... Unica unde noi am votat! Și am asumat politic. Toate concursurile au ieșuat în țara asta. Toate concursurile au ieșuat. Și noi am vrut cu mânuțele albe, cu mânușele albe să facem ceva. Că ei singuri o să plece, că ei se autocurățe. Asta a fost cea mai mare greșeală. Tauharii nu se duc singuri. Tauharii trebuie să fie duși. Și unica, haide să recunoaștem, unde noi am votat politic pentru acest procuror interimar. Și eu sunt autocritic. Și acolo sunt probleme. Dar ceva s-a pornit. Și trebuia să amplificăm, să punem un procuror cu mandat de 7 ani, onest, corect, care să înceapă să aresteze pe toți tauharii. Ceva s-a început să lucreze procuratura. Și amu când e cauză, e cazul să intervenim, îi pun... Suntem de pușcări! Noi ne-am adunat să susținem guvernul! Spuneți pentru ce o să optați astăzi, ce așteptări aveți? Da, azi sunt soluțiile? Azi o să fie ședință scurtă. Conform procedurii o să fie citit proiectul de lege. O să fie citit proiectul de lege pentru care a fost asumată răspunderea, ședința este închisă. Socialiștii probabil că azi vor depune moțiunea de cenzură care urmează să fie dezbătută în 72 de ore. Când o să fie ședința, luni sau marți? Ce așteptări aveți și așteptări ce riscuri sunt de la întrunirea de astăzi? Da, care sunt riscurile? O să vedem dacă e depusă moțiunea, din câte eu am înțeles ea e deja pregătită și ei merg cu secretariat, dar mai departe ce urmează îi privește. Poporul vrea reforma justiției. Care sunt două sau trei soluții? Da, ce poate să care soluție? Moțiunea de cenzură? Moțiunea de cenzură? Nu strigați. Moțiunea de cenzură trece și atunci cineva declanșează criza politică în țară și aruncă țara în haos și să-și asume toată responsabilitatea. A doua variantă, moțiunea nu trece și ne gândim ce facem mai departe. Dar fără noi aici nu cedăm cu niciun pas. Noi trebuie să reformăm justiția. Dacă nu avem justiția, toate protestele, toată lupta noastră a fost degeaba. Degeaba! Ei suntem de pușcării. Două cuvinte. Vreau să spun două. Uitați-vă la Carlo! Nu pentru asta Andrei Anastasie și Maia Sandu au mobilizat poporul. Nu pentru asta. Uitați-vă la Carlo ce face amul. Da. Ce trădător e el. Știți ce? Ei s-au retras moțiunea lor, vor să folosească de moțiunea socialiștilor și au zis că noi votăm și numai să dăm pe jos pe Maia Sandu. Asta e logic. Îi spun că nu doar noi suntem în Rahat, dacă noi suntem în Rahat, luați și voi o leacă de Rahat, socialiști. Uitați-vă, el asta e logic. Cepca, și așa. Băi, el de mult a trebuișat la pușcărie. La pușcărie trebuișat. Nu striga așa că... Strigi mai mare decât microfoane. Dar Lucandu să-i fie rușini. Că spune el că doamna Maia Sandu... Omul ăsta n-are rușine cuvânt străin. Lăsați-o. Au fost meeting spontan. Nu a fost nicio chemare. Dar noi am văzut pe Facebook că... Nu, asta lumea se mobilizează de sine stătător. Evenimentul a fost organizat de către unul dintre deputați și mă întreb... Poate ca inițiativă particulară. Nu a fost anunț din partea partidelor. Lumea a avut tot să scrie pe Facebook că vor să iasă. Lumea revoltată, lumea... Lumea vrea justiță. Iar și nu-mi plac acum. De ce s-a ajuns la această situație și dacă ați știut că o să ajungem la asta? Noi am semnat acord. Noi am avut înțelegerea că reformăm justiția. Fără reformarea justiției, restul nu contează.
Au fost, noi am fost toleranți. Noi am avut, am făcut și concesiile. Câteodată am mers pe calea concursurilor. Calea concursurilor într-un stat capturat este greșită. Acum e nevoie de asumarea. Asumarea unor decizii. Deoarece noi am fost aleși și mandatați de oameni. Noi am crezut că putem să facem acest lucru ca majoritatea parlamentară. Dacă socialiștii susțin poziția lui Dodon și nu-i ajunge curaj să facă ceea ce am promis la oameni, că au fost și al lor promisiuni electorale, înseamnă că îi trășează, ei acum au de ales. Sau îi merg cu Dodon, sau îi merg cu poporul. Socialiștii sau cei de la acum nu și-au respectat angajamentele făcute? Dar și noi n-am respectat angajamentul. Întrebăm, voi sau ei n-au respectat? Noi! Nu, asta presa are dreptul să depună orice întrebare. Da, dar oamenii înțeleg. Noi am promis reforma justiției. Noi am luat în Citișor și n-am valorificat declarația de capturare a statului. Și asta a fost mare, mare greșeala noastră. Noi credeam că, iată, o parte o să fugă, o parte se facă autocurățarea. Nu s-a întâmplat. Noi cu asta am venit la oameni. Am spus că vom evalua procurorii, judecătorii, vom chema experții, vom schimba procurorul general, că o să facem curățarea, că fără curățarea nu vin investițiile. Nu văd unde noi am încălcat. Noi nu că am încălcat, dar noi cam am dat prea mult timp tauharelor și câteva pretoleranți și câteva luni am mers pe această cale că haideți că poate cu legile, hai că poate există această legislație, hai că prin concursurile. Am ajuns acolo unde am ajuns, linia roșie aici. Noi nu ne ținem cu orice preț de guvernare. Noi nu avem, eu n-am nevoie de funcție, de dragul funcției. Dacă sau noi realizăm ceva pentru oameni, sau degeaba au fost totul. Noi nu n-am dat jos pe Plahotniuc pentru să apară Plahotniuc 2 care să preia toate schemele, în primul rând în justiție. Noi știm cu ce s-a început capturarea statului. Oi, Dodon! Noi azi am spus lui, noi avem aceste bănuieli și eu am adus un șir de exemple. Dodonul a spus că nu e așa. Spun, dacă nu e așa, arată. Fapte nu vorbe. Da. Ce nu ești așa? Quadrociclul la satul lui cu rușii mânca o tăiet porcul. Da. Când rușii l-au făcut, uite și jivădiorii Dodon că mănâncă porcul de ziua. Da, la noi poporul cred că e pus numai când la alegeri să aibă dreptul. Dacă e plin Facebook-ul de scris că Stefan Gligor și procurorul general, nu e al partidului, al blocului acum, dar oamenii îl cer, oamenii doresc. Oare noi avem odată dreptul? Ne ascultă cineva, Dodon, ne ascultă glasul nostru, ori nu. Spuneți, oameni buni, oricum noi trebuie să zim numai când au nevoie de alegeri, altceva nică, noi nu suntem ascultați de nimeni. Scuzați-ne, vă rog, nu poporul șerii pe Ștefan Gligor, procuror, nu șerii blocul acum, nu e blocul acum, poporul al șerii, să fie un om cestit la conducere și îi zicem că o să-mi fundă pușcăria, prima greceană și tot. Și pe urmă, dacă andu, când spune minciuni, parcă-i păpușa cei care iem la ochii așa, vă uitați ori nu? O păpușa cei care așa iem la ochii, o păia mașină, ce ai conducere. Dar parlamentul e atât de hoț și mincinos. Și cum a venit blocul acum la conducere aici? Doamnă, un minut. Gata, ia ca și nimic nu a făcut atunci. Un minut. Vedeți cuvântul lui doamna Sandu, eu a fost la televiziune la Morari. E indiferent și procuror ar să fie, pentru că dacă este un om cinstit, eu sunt cinstit în fața poporului, eu sunt cinstit în fața parlamentului, eu n-am nicio greșeală asupra sufletului meu, mie mi-e indiferent, eu vreau un procuror care să fie ca mine cinstit și care să-i pui pe muchii de cuțit pe toți. Acei care șed cu musca picăciulă, aceia nu vor, neavând de vedere din coaliție, din Trădarea Democrată. Domnilor, eu știu în Filipine, nu în Filipine, într-o țară aziatică, fratele lui l-a condamnat pe fratele, în Singapore, l-a condamnat pe fratele lui la pușcărie și a șezut toată viața. Și el a devenit prezident. Și când a murit, țara a stat în doliu o săptămână. Și s-a găsit un om care a adus țara să înflorească. Păi la noi, dacă a apărut o persoană cinstită, hai vă rog să susținem. Eu am vrut să spun un lucru. Prea multe s-au permis, domnule, dacă spate spus așa, Dodon, deoarece prea unești au fost băieți de la platformă, da, și a avut o înțelegere destul de serioasă, dar eu a fost încălcată treptat.
fiindcă, uitați-vă, la corupție a pus omului prin toate șeritlicurile. La Curtea Constituțională a pus omului tot prin șeritlicuri. Da. Și lui nu-i place, fiindcă lumea nu vrea. Toată lumea vrea să fie cinstit, să fie un procuror onest, să fie... Să lucreze cu toți tot una. E încălcat, răspunde. Nu vă zic că deodată să fie pus la respect. Dar dumnealui ce face? El provoacă dezordine, fiindcă noi ne-am săturat să îmblăm, uite așa, Ian, că vine unul, pleacă altul, dar treburile nu se rezolvă. Maia Sandu este un om extraordinar. Noi n-am avut așa politicieni cinstiți ca Maia Sandu până în ziua de azi. Niciodată, niciodată. Și asta... El a fost cu orice eschene acum de pucării. El e în stare să facă orice, numai scăpi pucării. Eu cred, eu cred că băieții de la acum, și anume Maia Sandu cu echipa, vă zic că a găsit rezolvarea problemei prin aceea se recurgă la popor, fiindcă tot poporul și aceia socialiști tot vor un procuror ca lumea din sate, oamenii simpli, dar ăștia de aici, asta e un ghem, întreg, înțelegi, de probleme. Va fi transmis în direct. Cine are posibilitate și dorește, mai rămânem în continuare. Cine nu? Domnul Slusar, a venit propunerea că va fi inevitabil și foarte important ca să ieșim în ziua sau luni sau marți, când va fi anunțată moțiunea de cenzură a guvernului Sandu. Iată, atunci va fi foarte important ca să ieșim într-un număr mare, aici toți uniți. Astăzi mai mult decât ședința unde va fi Maia Sandu, care ședința este închisă și va fi reprezentat, nu vor fi acțiuni. Important este când va fi anunțat. O să fie transmis unde, acolo pe aici. Rețele de socializare, că moțiunea de cenzură va avea loc sau luni sau marți. Iată, atunci vă rugăm toți, toată țara, să ieșim în susținerea parlamentară în blocul acum și a guvernului Maia Sandu. Scoateți-o pe idioturi, doamne, să răspund în fața oamenii! Procuror! Ștefan Grigor, procuror! Ștefan Grigor, procuror!
Vino cu așa, uite aici. Dar fie aici, stima. Pentru procurori independent! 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 Cade guvernul Maia Sandu, eu mă adresez către țările europene, către Statele Unite, să blocheze toate finanțările, să se montre toate granturile, toate cardurile. Nimic! Și după asta, persoanele care au distrus situația în Republica Moldova să fie non-grat în țările europene și în Statele Unite ale Americii. Finanțări s-au făcut, finanțări s-au făcut, nu-i bănișorii oleac au. Oleacă-i bănișorii au. Da, mai ei, Sustine governo Maia Sandu! Sustine governo Maia Sandu! Sustine governo Maia Sandu!
Eu protestez pentru că avem o hoț mare țară. Plăhatniuc, caracate, ți-au fugit și-au rămas plăhatniuc. Asta Dodon. Și Dodon vrajba cu joc mai departe din Moldova asta, de ce ce procuror vrem? Cum trebuie să... Vrem procuror independent, ca și... Care am vrea poporul, dar nu care am vrea. Dodon, poporul cere un procuror independent, dar nu care au vrea Dodon și cu mafia lui. Țara este capturată de Dodon. Dodon este plahotniuc. Doi! Și la să știi, bă! Să știi, bă, Dodon! De asta că mă filmați voi. Eu n-am ce mă tem. Eu am ieșit și spun dreptatea care este și care mi-o șeri lumea toată. Lumea, poporul șeri. Rușine și șii lui Dodon! Atâta! Am protestat împreună cu Dodon! Am mâncat și pirajoase și țigări au fumat la mine. Și el a spus, dacă ai devenit la guvernare, primul plăhotniuc al arestează și restul a străin bine, aș face pe cine. Da, acum, Dodon, el iară, e curvă cu două fețe. Bravo! Plăhotniuc a făcut președinte, plăhotniuc a făcut cu Dodon președinte. Câte voturi au cumpărat din președinte? Juni mincinoase! Juni juni mincinoase! Canal 2 jos! Canal 2 jos! Publică jos! Stați-vă-le jos! Un moment! Din Năstasă, de Andrei Năstasă al Fugării, al Juliu Tesco, a zis că își bate joc de televiziune. Dar dacă eu o întreb, eu nu sunt Năstasă, dar o întreb, la ce canal ești? Nu răspunde, nu răspunde. Hai, domnule, la ce canal sunteți? Știți, noi dacă suntem cu Dodon Apion, să mă exprim așa, voi sunteți canal independent. E drept sau nu? Să vă fie de bine! Nu știu dacă îl întreb să nu spune. Bună ziua! Cu 5 luni în urmă ne-am adunat în această sală. Am făcut împreună un lucru care... Cu nivel de trai real, cu infrastructură bună, cu investiții sigure și speranță de viață în creștere. Pe
Pentru asta avem nevoie de justiție independentă și funcțională, de justiție adevărată. E crucial ca acest mecanism să funcționeze. Reforma justiției nu este moftul meu personal. E promisiunea pe care am făcut-o oamenilor și eu îmi respect promisiunile. Oamenii cer dreptate. Pentru asta suntem aici. Nu pot sta cu mâinile în sân să urmăresc. Își găsesc câte un stăpân nou. Am căutat să fim corecți, inclusivi până acum și unde am ajuns. De fiecare dată s-a intervenit. S-au găsit metode, trucuri ingenioase, scheme și șiretlicuri. Am remarcat intervențiile de la acele concursuri, ele ne-au nemulțumit, dar am considerat atunci că putem trece cu vederea acele derapaje pentru ca majoritatea să poată munci împreună pentru a face regulă în justiție. Da, noi am făcut anumite compromisuri. Le-am făcut pentru a reuși să îndeplinim obiectivul principal. O procuratură independentă, o justiție adevărată. Lupta pentru procurorul general este ultima redută. Este linia roșie. În această preselecție nu pot admite niciun derapaj. Rolul procurorului general este prea important pentru sistemul justiției, iar ingerințele rău intenționate ne pot costa pe toți, pe cetățenii Republicii Moldova, prea mult. Moldova a trecut prin mai multe reforme ale justiției. Am avut și o sumedenie de procurori aleși. Am avut și o sumedenie de procurori aleși. Au fost create multiple structuri care trebuiau să apere justiția de tentative de capturare. Consiliul Superior al Procurorilor, Consiliul Superior al Magistraturii, Curtea Constituțională și totuși efectul acestor intervenții s-a lăsat așteptat. Bunele intenții nu au produs rezultat, fiind neutralizate de înțelegeri politice ascunse. Funcția de procuror a fost tranzacționată pe sub masă între partide, iar atunci când procurorul comitea abuzuri, nimeni dintre politicieni nu și-asuma răspunderea pentru ele. Politicienii arătau cu degetul unul la altul și se acopereau cu declarații despre falsa independență a procurorului. Eu am decis să procedez altfel. Îmi asum răspunderea politică pentru procesul de identificare a candidaților la funcția de procuror general. Voi identifica și verifica personal oameni onești, curajoși și bine intenționați și îi voi propune Consiliului Superior al Procurorilor. În acest sens, mă încurajează poziția Comisiei de la Veneția, exprimată în alte situații similare, potrivit căreia selectarea procurorului general trebuie să se facă astfel încât să obțină încrederea publicului, iar selectarea procurorului general cu implicarea puterii executive și legislative ar oferi mai multă legitimitate democratică acestei proceduri. Așadar, consideră Comisia de la Veneția, este rezonabil ca un guvern să dorească să participe în procesul de selecție a procurorului general pe motiv că combaterea criminalității este crucială pentru buna funcționare a instituțiilor statului. În aceste câteva luni de coabitare politică ați avut ocazia să mă cunoașteți bine. De aceea știți că sunt sinceră atunci când declar că o voi face anume pentru că vreau să avem un procuror cu adevărat independent, nu unul politic. Eu voi da socoteală în fața oamenilor, de aceea sunt cea mai interesată ca următorul procuror să se subordoneze doar legii și Constituției, nu unui stăpân. Angajamentul meu este să avem un procuror liber. Sarcina noastră principală este să construim un stat pentru oameni. O justiție adevărată și funcțională este cheia pentru ca un asemenea stat să poată fi construit. Ați văzut cu toții proiectul de lege pe care îl prezint azi. Iată ce prevede acesta. Prim-ministrul
preselectează cel puțin 2 candidați la funcția de procuror general, în funcție de pregătirea și abilitățile lor profesionale, de integritate și de alte calități personale și transmite lista candidaților preselectați și dosarele acestora Consiliului Superior al Procurorilor. Altfel spus, prim-ministrul înaintează o listă scurtă de candidați către CSP. Ulterior, CSP poate alege unul dintre cei propuși de prim-ministru și propune candidatul la funcția de procuror general președintelui țării. Mecanismul este similar cu cel propus și votat în luna septembrie și prevede suficiente măsuri de echilibrare a instituțiilor implicate. Legea mai prevede că instituțiile responsabile vor fi obligate să prezinte toate informațiile pe care le dețin pentru a verifica integritatea candidaților. O altă prevedere a legii este că prim-ministrul poate institui o comisie pentru evaluarea activității procurorului general în caz de imixtiune ilegală în activitatea unui alt procuror sau în caz de intervenție ilegală de orice natură pe lângă autorități, instituții sau funcționari pentru soluționarea oricărei chestiuni sau în caz de comitere a unor infracțiuni, acțiuni ce afectează grav imaginea procuraturii ori independența procurorilor. Ne propunem să promovăm oameni profesioniști și integri pentru funcția de procuror general. Buna funcționare a procuraturii depinde de curajul, viziunea și integritatea procurorului general și de capacitatea tuturor angajaților acestei instituții de a-și face treaba corect, după litera și spiritul legii, în interes public. Doar așa, procuratura va câștiga încrederea oamenilor. Vă mulțumesc! Cel puțin o patrime din numărul deputaților aleși nu vor depune moțiuni de cenzură, atunci proiectul de lege va fi consiliat. Dacă îmi permite să dau citire la propunerea centrală. Vă rog, prezentați. Haideți să ne respectăm unul pe altul, fără comentarii din sală. De data asta nu sunt comentarii. Mergem după proiect. Îmi permiteți să dau citire moțiunii de cenzură împotriva Guvernului Republicii Moldova pentru proiectul legii procuraturii numărul 3 din 2016. În luna iunie 2019, Guvernul investit în condiții grele de incertitudine politică a readus speranțele cetățenilor în instituțiile statului. Cetățenii au avut speranța în aceea că administrarea treburilor statului va fi mai eficientă și transformările spre bine nu se vor lăsa așteptate. În loc să schimbe direcția greșită spre care mergea țara, actualul guvern a devenit un cabinet care prin inacțiunea sa pe diferite direcții de activitate social-economică dăunează intereselor actuale generații și viitoarelor generații de cetățeni. Fracțiunea parlamentară a Partidului Socialistilor din Republica Moldova, plenar, a susținut guvernul Sandu în toate inițiativele incluse în programul de activitate a cabinetului de ministri. De asemenea, de fiecare dată am atras atenția asupra înrăutățării situației sociale și economice a țării și faptul că unii miniștri care sunt responsabili de blocul economic și blocul social nu fac față problemelor existente. O provocare importantă pentru majoritatea parlamentară și guvern a fost și este reforma justiției și scoaterea de sub influența politică a sistemului judecătorial și a organelor procuraturii. În vederea atingerii acestui scop, în luna septembrie 2019,
Partidele care au constituit majoritatea parlamentară au semnat o înțelegere politică privind obiectivele tranzitorii ale Guvernului, Președinției și Parlamentului, inclusiv ale fracțiunilor Partidului Socialiștilor din Republica Moldova, Partidului Acțiunii Solidaritate și Platforma Demnitate și Adevăr. În această înțelegere politică, la capitolul justiției și combaterea corupției, s-a ajuns la următoarele. Adoptarea modificărilor la legea procuraturii în formula convenită în vederea selectării unui procuror general independent, incluzând următoarele. Preselecția candidaților la funcția de procuror general să se efectueze de către Comisia constituită de Ministerul Justiției, compusă de Ministrul Justiției, un fost procuror sau un fost judecător cu cel puțin 10 ani de experiență în funcție de judecător sau procuror, un expert internațional cu vastă experiență în procuratură sau în domeniul anticorupției, un expert recunoscut sau profesor titular în domeniul dreptului, un reprezentant al societății civile. Încă un expert național recunoscut va fi desemnat în comisie de către președintele Parlamentului din Republica Moldova. De asemenea, s-a convenit extinderea componenței Consiliului Superior al Procurorilor, CSP-ul, cu 3 membri, ajustarea prevederilor referitor la vechimea necesară pentru candidații la funcția de procuror general, instituirea unor temeiuri noi și obiective de demitere a procurorului general și sistarea concursului inițiat de CSP la acel moment. Aceste angajamente au fost respectate de majoritatea parlamentară prin adoptarea unui proiect de lege privind modificarea legii procuraturii. Conform noilor prevederi a legislației, Ministerul Justiției a organizat concursul de preselecție a candidaților la funcția de procuror general, unde au fost identificate 4 candidaturi. La final, Ministra Justiției a anulat prin ordin, nereglementat de niciun act, propriul concurs de preselecție a candidaților la funcție de procuror general. Iar Guvernul, la data de 6 noiembrie 2019, și-a asumat răspunderea în fața Parlamentului pentru un alt proiect de modificare a legii procuraturii, și asta în timp ce noua lege deja în vigoare era contestată între timp la Curtea Constituțională, sub aspectul constituționalității sale, concursul fiind promovat fără a se aștepta decizia acestui organ și fără a se aștepta opinia Comisiei de la Veneția pe acest subiect delicat. Noul proiect asumat pune în pericol grav independența procuraturii și politizează această instituție. Guvernul Sandu a încălcat elementarele principii democratice inerente oricărei societăți. A schimbat regulile jocului. Noi nu cedem!
vieții mele. Noi nu cedem! Guvernul să fie răspundere pentru un alt proiect de lege de modificare a legii pasivitării care afectă și mai mare întrebările de poporul. Acest proiect de lege... Poporul e trebuie poporul! Poporul e trebuie poporul! Data de 6 noiembrie 2019 va rămâne în istoria justiției ca ziua în care s-a anunțat întoarcerea armelor împotriva justiției. Nu minciune! Un proiect prin care se dorește ca viitorul procuror general să devină marionetă în mâinile prim-ministrului și să execute comenzi și mofturi politice. Și doamna prim-ministru și ministra justiției. Nu manipulați! Nu manipulați! Nu manipulați! Nu manipulați poporul! Susținem guvernul Maia Sandu! Noi nu cedem! Din regulamentul Parlamentului, depune moțiunea de cenzură asupra activității Guvernului în contextul angajării răspunderii în fața Parlamentului asupra proiectului de lege pentru modificarea legii numărul 3 din 2016 cu privire la Procuratură, înregistrat la Parlament în data de 6 noiembrie 2019 cu numărul 252 și exprimăm neîncrederea în Guvernul Republicii Moldova investit. Jos mafia! Jos mafia!
mafia! Jos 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 mafia totonistă! Convocarea ședinței biroului pentru a anunța când va fi examinat în ședința plenară această moțiune de cenzură. Retrageți moțiunea! Retrageți moțiunea! Noi trebuie să fim atenți și să urmărim, pentru că pentru ziua sau de luni sau maximum ziua de marți va fi deja, va pica guvernul Maia Sandu. Dacă au ajuns până la acest moment, se vede că este intenția de a merge până la capăt din partea socialiștilor. Se tem, se vede că au de ce se teme, își fac îngrijorări. Au probabil o discuție cu Partidul Democrat de a face o nouă majoritate parlamentară. Noi însă nu vom ceda. Noi nu vrem coaliție. Noi vrem justiție. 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 Oameni buni, vedeți că mafia iarăși ridică cornele și vrea să ne pune în genunchi. Noi suntem poporul, noi am ales pe Maia Sandu și pe Andrei Năstase să ne reprezinte. Deci zilele acestea, azi, mâine, poimâine, suntem cu toții aici. Pe urmă plecăm în Piața Mării Adunării Naționale. Țara asta este a noastră, a poporului și nu a lui Tătuan. Tătuan trebuie să fie la pușcărie. Tătuan la pușcărie! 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 Angajamentul să ne conducă înspre țările civile.
fi Uniunea Europeană, acești bandiți pe nume socialiști plus pediști au început să iasă ca șoriceii din găuri. Ne-au pus în genunchi pe toată țara. Deci ori noi, poporul, ori ei, mafia. Eu cred că toată lumea își dorește un guvern care a început să lucreze pentru popor. Acest guvern se numește Guvernul Maia Sandu. Dați să susținem! Jos mafia! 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 Dragi compatrioți, dacă ne-am adunat toți aici, haideți să fim toți uniți și strigăm toți într-un glas. Să ne faci mă auziți. Voi vedeți că tineret n-avem pe prejurul nostru. Voi vedeți că toți plecați. Nu-s posturi de lucru. Noi nimic avem în țara asta. Jopătul joc de noi și de țara asta jopătul joc. Cât mai uniți să fim, aduceți aminte de părinții și de bunii voștri cât erau de uniți. Toți uniți și toți strigăm într-o voce și să ne faci mă auziți. Și când merge vorba de... Să ne întâlnim toți aici, că așa o să rezolvăm. Trebuie să fim uniți și împreună să răzbândim tot. Altfel nu facem, altfel nu ieșim la capăt. Unire! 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 Mobilizare! Oameni buni, noi nu trebuie să glumim cu soarta țării noastre. Care aveți rude, care aveți copii, că și pe ei îi afectează această ciumă roșie, care aveți acasă, care sunteți aproape de Chișinău, vă rugăm, uniți-vă și veniți cu toții aici în fața Parlamentului. Noi nu vrem să fie vărsari de sânge, dar acești bandiți socialiștii în frunte cu Toton și cu Grecianăia, care au îngenunchiat țara trei de 30 de ani, nu vor să cedeze. Deci ori noi poporul, ori ei, mafia! Jos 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 mafia! Rugăm tineretul din această țărișoară, de pe această bucățică de pământ, dacă vă pasă, dacă vreți să ajungem cu o democrație și să aducem valorile europene la noi acasă, vă rugăm, nu fiți indiferenți, veniți aici, veniți lângă noi, să punem umărul, să-l ajutăm pe Andrei Năstase și pe Maia Sandu. Ei singuri, sigur că luptă și toți parlamentarii noștri, cei 26 care noi i-am delegat în această clădire. Deci, dar nu e de ajuns, trebuie să ieșim toți, absolut toți, să le arătăm că în țara asta stăpâni suntem noi, noi poporul, noi oamenii aceștia chinuiți, care am muncit, care n-am fugit, și acei care săraci au fugit de nevoia acestor bandiți. Trebuie să luptăm, să luptăm, să nu ne uităm că ești unionist sau că ești cu Andrei Năstase sau cu Maia Sandu. În aceste clipe grele suntem toți în aceeași gaură. Să luptăm toți împreună pentru integrare, pentru unire, pentru un stat de drept. Nouă ne trebuie să avem justiție și nu bandiți la conducere. Noi ne dorim justiție corectă. Vrem justiție corectă. Vrem justiție.
noi ne vom plânge de durere. Iată Ion Tătaru, un om cu verticalitate. Plânge omul, plânge țara, oameni buni. Sculați-vă din genunchi, să ne luăm țara înapoi. Dați-i punem umărul, toți să punem umărul, să ne luăm țara și să o eliberăm de mafie. Așa să ne ajute Dumnezeu. Jos carniole! Jos turcie! Jos mafia de la curtea de apel! Jos din toate instituțiile a justiției! Pecăloșilor, ne distrugeți viitorul copiilor noștri, ne distrugeți pe noi! Carniole, ești un laș, trebuie să stai la pușcărie! Du-te la fel! Jos! Jos cu toți ticăloșii! Nu am justiție în țara asta! Nu e justiție la vipuri! Ticăloși! Azi eu, mâine tu, o să distrugă pe toți dacă nu ne unim! Jos! Carniole la pușcărie cu toate averile tale! Și Truță, și Pleșcă, și ceilalți! Mafie! Mafie justiție! Și împărțatură! Jos, ticăloșilor! Jos! Au povestit până de unăzi că vor, ca și noi, justiția independentă, justiția adevărată. Acum, când vine momentul adevărului, când chiar trebuie să începem să curățăm și procuratura și judecătoriile, se pare că s-au speriat. Ei nouă ne vorbesc despre standarde europene. Noi suntem apreciați de instituțiile internaționale pentru reformele pe care le-am făcut, iar ceea ce au spus ei acolo sunt niște falsuri. Și dovadă că suntem apreciați pentru reforme autentice, sunt banii care vin în fiecare lună din partea Uniunii Europene și din partea altor instituții internaționale. Deci noi avem dreptate. E complicat, sunt riscuri mari, da, există riscul să pice acest guvern, dar noi nu putem să-i lăsăm să captureze statul încă o dată. Noi trebuie să mergem mai departe, să curățăm instituțiile statului, să le consolidăm, pentru că noi vrem un stat adevărat. Noi vă mulțumim încă o dată, membrii acestui guvern pe care dumneavoastră îi sprijiniți, echipa blocului acum, din Parlament și din afara Parlamentului, vă mulțumim frumos, trebuie să stăm uniți în continuare, pentru că, așa cum am zis, lupta va fi grea, dar lupta noastră este dreaptă și noi suntem sprijiniți de cetățenii Republicii Moldova, pentru că în fiecare sat unde am fost, în fiecare oraș, la nord sau la sud, toată lumea vrea să avem justiție, să li se facă dreptate, poții să fie băgați la închisoare. Noi asta ne dorim. Nu discuții frumoase, dar în spate înțelegeri cu judecători corupți și cu procurori corupți. Noi asta nu o să acceptăm. Vă mulțumesc frumos! Ne revedem! Bravo! Bravo! Vă mulțumesc frumos și ne revedem săptămâna viitoare! Let me quit! Let me quit!
aceasta trebuie să strigăm. Justiția adevărată trebuie să strigăm. Ca oamenii să înțeleagă că nu suntem aici pentru o persoană sau alta, dar suntem pentru oameni onești, suntem pentru justiția adevărată, pentru stat de drept. Astea sunt valorile pentru care noi luptăm și sunt lucrurile pe care le merităm. Mulțumim, doamne prim-ministru Maia Sandu, mulțumim întregului guvern. Noi suntem cu dumneavoastră. Noi nu cedem. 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 Stați să se spune mai comprizat. Nu cedem. Să facem lucrurile corect, repede, bine, durabil, dar decizia le aparține celor deci care au deci prea merge. Așa se pare. Care veți face, care veți face și când nu vom avea o decizie concretă? Noi am făcut pasul pe care l-am considerat corect. Și acum mingea este în curtea Partidului Socialist. De ce s-a ajuns la această situație? Pentru că altfel nu s-a putut și pentru că noi chiar nu putem să compromitem acest proces de alegerea Procurorului General. Pentru că este mult prea important omul sau calitățile omului care va ajunge să reformeze procuratura, să se asigure că pe cazurile de corupție majoră, în primul rând, se lucrează, să formeze o echipă care să devină eficientă și să avem o procuratură în care oamenii să aibă încredere. Noi putem să redăm încrederea oamenilor în stat și în țara lor, doar dacă reușim să le construim încredere în justiție. Cum vor reacționa partenerii de dezvoltare? Bineînțeles că sunt îngrijorați și nu vreau să par nemodestă, dar acest guvern a fost apreciat în special de către partenerii de dezvoltare peste tot, în toate capitalele lumii. Oamenii au apreciat autenticitatea reformelor pe care noi o promovăm, modul în care noi am început să luptăm cu corupția. Lumea înțelege că lucrurile nu se fac peste noapte, dar ei au văzut foarte multă voință politică în acest guvern pentru a face reforme adevărate. Și respectiv, evident că și-ar dori instituțiile internaționale, partenerii străini și-ar dori ca această echipă guvernamentală să continue să lucreze. Se vor anunța proteste? O să vedem, în funcție de ce se va întâmpla săptămâna viitoare. Există riscuri să fie blocat finanțarea din partea UE și... Da, riscurile sunt foarte mari pentru că aceste acțiuni pe care le întreprinde astăzi o parte a Parlamentului înseamnă nu reforme justiției și fără reforma justiției, fără o reformă autentică, nu o să finanțeze nimeni. Păi și oare Igor Dodon asta își dorește? Se pare că este gata să sacrifice totul pentru propriile lui interese. Dar o să vedem ce o să se întâmple. Care este poziția democraților? Trebuie să-i întrebați că ei discut cu democrații. Mulțumim mult! Că s-a rămas fără legătură, vrănică. Tu cu ei microfonul? Păi s-a rămas am doi rășiți. Tu nu poți finanța, nu știu telefonul mășii. Păi o locuiază de acolo spune sute de milioane. Ai piscat de aici așa. Unire Moldovei! Unire Moldovei! Unire Moldovei!
Prieteni, dacă toți suntem atât de mulți, să nu uităm, azi, mâine și poi mâine, toți cei care au cetățenie română să meargă să voteze pentru președintele României. Azi, mâine și poi mâine, toți, mă rog, toți, trebuie să votăm pentru Iohannis. El pentru noi a făcut foarte și foarte mult. Deci la asta nu se mai termină ceea ce am început. Mâine ne întâlnim din nou, spuneți oara. Mâine ne întâlnim din nou în fața Parlamentului, spuneți oara. Oameni buni, oameni buni, vreau să trag o minută de atenție. Domnilor, vreau să trag o minută de atenție. Poate sunt vorbe de Hristos aici. Eu vă rog, atenție, dacă vreți o minută. Eu vreau să repet cuvintele doamna Maia Sandu. Până când justiția nu va sta în capul mesei, nu mă mai vine o țară prosperată. Fără aplaude, fără aplaude. Până când merge lupta pentru justiție, dar în capul justiției este procurorul general. Doar când s-a făcut coaliția, blocul acum a propus, aduce un procuror din exterior. Domnilor, acei care se sunt n-ai dorit! Mie mi-a făcut domnul mai asară! Mie mă indiferent ce procuror! Toți! Dar ce fac acum socialiștii aici care au făcut coaliții cu dragul nostru? Ei toți stau pe muchia cuțitului! Nu vor eu un procuror cinstit, domnilor! Iată, fără nu vă spun, de 89 sunt adept la dreptului Republicii Moldova. Eu, când era cu Republica Transnistreană, am avut un apel. În noapte aceea s-au adunat 30.000 când am petrecut deputații din Parlamentul și din Spovii, pe mâna stângă. Pentru asta eu vă spun, numai unirea, nimeni n-ar să biruie poporul. Dacă vom fi uniți, eu de pildă nu vreau să fiu mai atar, Jana Tarcă. Dar îmi dau și sufletul, pentru că am nepoți și strănepoți. Mie mi-e totdeauna. Dar nu trebuie dat voie minciunii, tălcării, bagiocurilor să mai retrăiască pe plaiul ăsta moldav. Eu le mulțumesc blocului acum, vă doresc una. Să nu vă gândiți. Să nu vă gândiți. Dodon a încercat. Eu voi merge la întâlnire cu socialiștii și apoi mă cu pas, spună cu bădăra. Eu știam și retrăiam zgorii, chiar s-ar duce blocul acum la asta. Nu vă duceți, nu împreună, în unire, vom birui întotdeauna. Dar Dodon, domnilor, cât a fost el finanțat de Rusia și cât e de la adunări de la Bahamas sau de unde acolo? Da. Și acum el vrea să facă. Prieteni, eu am vorbit deja și pot să repet. Noi trebuie să ne recunoaștem greșeli și cea mai mare greșeală a fost comisă când după 8 iunie, când a fost aprobată această declarație de capturare a statului, noi n-am mers la verificarea acestei declarații. Atunci era cazul bun, atunci era mult mai bine câteva legi speciale, fără concursuri, fără toate aceste variante. Nu se fac reforme în mănușile aur. De regulă, mănușile inginerii trebuia scos. Atunci noi ne-am gândit că ei cumva, calcarii singuri o să vină și o să spânzure în fața procuraturii. Nu am adus argumentele noastre, nu au fost ele ascultate, am pierdut câteva luni. Unde am mers pe asumarea responsabilității, cu toate rezervele putem să spunem orice, și eu nu sunt mulțumit că anumit deputația ta acum și sunt în sală, dar s-au pornit dosare penale, pe uzurpare putere, pe Druță, prima dată îmbogățire ilicită, pe Stărneau, sau cum îi spune calharul ăsta, pe mai mulți deputați. Uitați-o, fiecare zi, pe autobuse,
prin arena sportivă, prin toate, toate, toate cazurile este. Și nu permit. Cantul cu justiția a uitat. Eu n-am uitat pe Cantul. Este figurantul la Crăuă. Cantul este figurantul la mai multe lucruri. Iată, spuneți-mi, vă rog, fără justiția normală, cum noi putem să ducem până la bun sfârșit acest loc? 4 luni la justiție, cu părere de rău, noi n-am făcut ceea ce trebuia să facem. Am ajuns la linia roșie. Da, cu întârziere. Da, trebuia să facem în iunie, iulie, probabil și aici, în Parlament, dacă ar fi fost această asumare, noi am fi mers mai repede și mai bine. Când unii deputați aici și acolo, ei toți au fost speriați și erau gata la orice. Iată s-o prins la curaj, o parte s-o întors, au de Cafcaliuc, au de ăștia, deja lucrează, deja e pe la spate, e la judecător, la procuror. Eu azi am spus lui Igor Dodon, dacă tu zici că e zbonistica cu Cafcaliuc, că e zbonistica că doi de ce semie tu vrei să faci, că cu procurorii deja ai bătut palma, că serviciile secrete ai bătut palma, dacă asta toată zbonistica. Care problema? Această reformă nu este împotriva cuiva. Această reformă este pentru oameni. Tu și voi ați promis socialiștii așa, cu jumătate de gură, dar ați promis că o să fie reformă justiției. Care problema, domnilor? Haideți să mergem acum. Nu vă place forma, că a fost asumare. Noi v-am propus. Haideți aceeași lege, votăm în Parlament. În aceeași, haideți. Poate voi nu vă place acolo virgulă în punct. Discutăm. Dar votăm această lege și dacă nu vă place forma, noi trebuie să ne concentrăm la conținut. Dacă vrei să nu vedești la toată lumea că nu vrei să te transformi în Plohotniuc 2, dă-i drumul la această reformă, dă-i drumul, că nu e nimic politic. Care e problema cu politizarea? Că președinte semnează decretul și tu ești politicianul, și tu ești lider uniformal, partidul socialist, nu e problema. Dacă propune prim-ministru sau guvernul, care tot este exponentul politic, e problema. În loc de asta, ei au dat drumul la moțiunea de cenzură. Noi nu vrem alegerile anticipate. Noi am fost în două campanii timp de un an. Eu am fost în 60 de sate, în două săptămâni. Eu știu că lumea dorește rezolvarea problemelor social-economice, probleme la sate, dar fără reformă justiției, fără justiție, nu vin investitori aici. Iată, acum tot s-a oprit. Tot s-a oprit. Nu vin, că dacă tu știi că te trezești mâine dimineață cu cineva ăștia și îți iei cineva afacerea sau cu decizia nedreaptă a judecătoriei, degeaba faci toate aceste lucrurile. Iată de ce. Ei acum își asumă haosul în Republica Moldova. O să fie alegerile anticipate, o să meargă ei la frații lor democrați, o să fie rupt de fracțiune democrație, noi nu știm. Noi știm una. Nou ne trebuie justiția. Și noi n-am avut justiție. Pe noi ne scos, se vorbește că pe noi miliardul furat ne scos în stradă. Dar dacă te mergi mai profund, mai adânc, nu miliardul furat, dar faptul că justiția nu reacționat la timp. Și noi n-am avut justiție și au fost furat miliardul, ne-au scos în stradă. Și nu pentru asta noi am stat în stradă, am înghițat, am confruntat toate greutățile, am fost filați, am fost urmăriți, persecutați. Nu pentru asta că noi după ce am mers, am dat votul împotriva lui Plohotniuc, să avem noi riscul că să nu avem nici justiță, dar totodată și șunau Plohotniuc. Noi nu pentru asta am luptat. De atât îndemnul meu. Să fim uniți ca niciodată, la primul îndemn. La primul îndemn. Să ne mobilizăm. Să guvernarea democratică, guvernarea cu mandat de la oameni, să susținem blocul acum, să susținem justiția, să susținem viitorul nostru. Justiția, ea nu poate fi corectă, incorrectă. Justiția, dacă este, ea e corectă. Dacă ea e incorrectă, să fie justiția. De atâta, fiți vigilenți, gândiți la oameni, ne sfârșit, toate televiziunile sunt tot, noi vedem deja cum Plohotniuc își extinde tentacule spre toate alte, noi tot mai puțin și mai puțin televiziuni avem, transmiteți acest liber, da, transmiteți mesajele către oameni și oamenii să fie pregătiți să iasă la
apărare, democrație și justiție. Suntem cu voi, nu v-am dezamăgit niciodată și nu avem de gând să vă dezamăgim. Rămâne la urmă! Cine dintre dumneavoastră se teme de un procuror general independent? Nimeni! Nimeni! De ce s-ar teme Dodon? Dodon, ce l-ați opunat până acum cu toți împreună de tăstie? Cine dintre dumneavoastră își dorește o televiziune a lui? Nimeni! Noi ne dorim televiziuni libere, presă liberă, independentă, nu propagandă, nu război hibrid, nu fake news, nu manipulare, nu intoxicare. În fiecare zi suntem intoxicați din televizoare și din rețele de socializare. Iată de ce îndemnul nostru este să rămânem în continuare uniți, vigilenți și în momentul în care cineva va dori să lovească din nou în democrație, în stat de drept, în justiție adevărată, să fim cu toții aici, mai mulți și mai mulți. Să informăm pe alții. Să fim aici pentru că doar de oameni se mai tem. În rest nu se mai tem de nimic. Uitați-vă cât sunt de obraznici. Obraznici. Foarte obraznici. Forfoși. Așa că noi vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de guvernul Maia Sandu, că ați fost alături de blocul acum în această după-amiază. Urmăriți-ne, săptămâna viitoare vor fi iarăși dezbateri în Parlament pe marginea acestei moțiuni. Vă rog să fiți alături de noi în continuare. Noi rămânem alături de oameni. Până la urmă! Victorie! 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 Noi nu cedem! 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 Revedere, vă trimit care din nașul noi, transmite mesajul și ne vedem ca luni sau marți imediat cum va fi anunțat în comunicul cenzură votarea în Parlament. Oamenii au venit nechemați. Înseamnă că le pare. Care sunt pronosticurile dumneavoastră? Care sunt pronosticurile dumneavoastră, domnule? Nu fac pronosticuri, nu fac pariuri. Iarăși publica. Hai, doamnele, faceți-vă o poză în favoare. Hai, hai! Hai! Ce interviu cu măta? Mă las spinarea de voastră. Domnule Năstase, nu cedați. Nu cedem. Niciodată. Domnule Năstase, nu cedați.
într-o țară cu așa știe, cu băgat, cu am complicat, da? Ce zice? Da, ce zice? Da, ce zice? Da. Domnule Năstase, de ce iarăși atacați presa? Nu, atacat o domnișoară, de ce vorbiți? Ați spus fiecare aș dori o televiziune și ați făcut aluzii la anumite posturi de televiziune. Ați ascultat și în alte interviuri? Eu vă rog, cred că insinuat și nu este bine. Am atacat eu presa. Ce vorbiți prostii? Nu întrebați prostii că tot ești din Moldova. Și nu sunteți în legătură cu presa. Nu este în legătură. Ce este canal 2, așa că vreau să vă spun ce știu. Dar ce Настасия Ramos? Ștefan Săcăreanu, ca dânsul alții mulți. Așa e? Ce spuneți la oameni așa? Да, да, да.